Salutare, salutare! A început! Da, cel mai așteptat eveniment al anului a început contraofensiva eminesciană. Cum adică de ce contraofensiva eminesciană? Păi, vorba poetului era pe când nu s-a văzut, azi o vedem și muie și nuie. Da? Bun, și suntem alături de Alex de la History Legends și o să savurăm împreună evenimentele. Every indication points towards an imminent start of Ukraine's offensive. Go, go, go! What's happening? And the fact that Ukraine has been ramping up its probing attacks is also not a surprise. In the now famous documents, it was reported that all assault brigades would be done training by early May. But by the time they all get deployed to the front, perhaps another 2 weeks before the big fireworks. That means by May 14th, we're right on time. And Ukrainians regroup their forces. Precizie de ceas elvețian, domnule. There has been this strong Ukrainian counterattack towards the Seversky Donetsk Canal, carried out by the 3rd Assault Brigade, Azov, one of Ukraine's most elite formations. This offensive was... Deci. Prima observație. Ăștia de la Azov, știam că au ca ocupație de bază statul în spatele liniei frontului și exe, și anume cutatului, celor care vor să se retragă. Dar uite că pe tura asta au pus ei osul la treabă. Da? Bine, probabil că între două valuri de contraofensivă se întorc ei și la îndelenicerea lor favorită, deși asta ar fi trebuit să fie deja pantatul panseluțelor prin Siberia. Mă rog, uite că au mai rămas câțiva de sămânți. Ce să le fac eu lor? Așa, hai să ne uităm în continuare. Băi, ați plecat cu sigla voastră de pe ecran, da? Sigla aia de apărători ai valorilor europene. Go! Combined with a sortie from Ivanivsky, which managed to storm a couple Russian positions, as well as capture a few Russian POWs. Another push. Bun. This offensive was combined with a sortie from Ivanivsky, which managed to storm a couple Russian positions, as well as capture a few Russian POWs. Another push. Bun. Am lăsat-o să treacă și acum facem câteva observații, da? Dom'le, o poză a armatei ucrainene, repet, pentru a nu știu câta oară, apărătoarea valorilor europene. I-ați văzut pe ea doi, da? Paznici. Fluturau arma cu glonțul pe țeavă, deci le mai lipseau cârpele alea din cap și eventual niște perdele în spate, da? Ca să fie tabloul stil ISIS complet. Bun. Dacă n-ați observat, derulați voi înapoi și vă mai uitați o tură. Was also reported north of Bakhmut towards Bahtanivka. However, I talked a lot about this possible outcome in my previous videos. Azov Tactical Group. Bun. Aici, uitați că scot puțin subtitrarea să vedeți, e o secvență dintr-un videoclip mai vechi de pe 3 aprilie 2023, în care Alex ne spune că el a prevăzut chestiile astea cumva. Bravo lui, dar hai să discutăm ce s-a întâmplat. Ăștia au venit, da, pe la sud și au trecut o gârlă. Prima întrebare. Cu câte tancuri au trecut gârla aia? Aud? Cu câte? Da? Ok? Și în principiu au luat niște câmpuri. Bravo lor, pot să se apuce, da? Semănăturile de primăvară, bine, au cam întârziat cu ele. Dar aici vedem doctrina rușilor, care este mult diferită de cea sovietică. Ei mereu au spus așa: când suntem depășiți de situație, bă, nu încercăm eroisme, da? Și ne retragem și așteptăm momentul potrivit să venim cu frații noștri mai mari și să rezolvăm situația, da? Pentru că rușii țin la viața militarilor lor, da? Și ei nu au ca obiectiv să producă titluri de presă, da? S-au apărat cu eroism, lanul de secară, Nu. S-au retras. Da, mă, vreți câmp? Luați câmpul. Bine? Ok. Și
cam atâta. Hai să vedem ce s-a mai întâmplat. Estimated at 13,000 men, centered on the presence of the 3rd Azov Assault Brigade. So this might give us another clue as to what the Ukraine... Băi, Alex, mai termină-te, bă, cu sigla asta. Dă-o încolo de treabă, că nu se mai poate. ...are preparing. How I see the plan is that Bakhmut has to hold in order to pin down as many Russian forces at the center. This is when the northern group would attack, like a punch going south, coupled with another strike from the south across the Donbass Canal. Everyone knew where the attack would take place. The task for the Russians was not that complicated. Hold the... Lasă-mă, că rușii oricum s-or fi uitat la clipurile lui Alex și au spus, aha, știam pe unde o să vină. Da, mă, dacă vin totuși pe acolo și nu pe dincolo, atunci le dăm câmpul și dă încolo. No, they literally have one job. Their only problem would be the intervention of the Russian Air Force because of their lack of air defense. Oopsie. Ukraine may run out of air defense by May. Kyiv is depleting its last reserves of S-300 missiles, making it possible for Russia to achieve air superiority. 89% of Ukraine's air defense was covered by Soviet-era S-300 and Buk systems, whose ammunition, according to the documents, are projected to be fully depleted by May 3rd. This is now! Deci ați înțeles estimarea că rămân ăștia fără muniție pentru sistemele de apărare antiaeriană, da? Pe data de 3 mai, care a fost practic alaltă ieri. Beyond that, so if all this is true, you see, as an image, attacking without air defense is like attempting your bench press PR without a spotter. Very risky. Either you'll be the most badass guy in town, or you'll go straight to the hospital. In other words, Ukraine has to find ways to deal devastating blows to the enemy while bypassing its air defense limitations. Without proper air defense, the Russian Air Force will be able to target the advancing Ukrainian columns. Deci ați înțeles problema, dar contraofensiva glorioasă trebuie să fie și un pic pitulată așa. Că rușii se uită de sus la ei, da? Asta e problema lor. Ok. Că au cam rămas fără scule antiaeriene. As well as reinforcements and supply convoys. There are more and more reports of FAB-500 glide bombs, like here near Velika Novosivka, where they are used against Ukrainian groupings. Glide bombs are bits of a cheat code because they're launched from the safety of Russian airspace and thus out of range of Ukrainian air defense. Deci, le dau de departe, de la vreo 50 de kilometri dau bombele astea, FAB 500, însă din ce știu problema lor e că nu sunt foarte exacte pe țintele în mișcare. Ele în general sunt folosite pe țintele statice și presupun că, na, contraofensiva e într-un ritm așa mai repejor, nu? Ok, go! However, the good news for Ukraine is that these FAB bombs can mostly be used against static targets. So according to the documents, Ukraine only has 11% of what it needs to defend its airspace. Voi vedeți ce spune omul ăsta aici? Ucraina mai are doar 11% din necesarul pentru apărarea spațiului aerian. That means that Ukraine would have to concentrate its anti-aircraft launchers right where they plan to attack in order to cover the airspace of its assault formation. Vedeți care e problema? Deci ăștia acum, da, concentrează dispozitivele de apărare antiaeriană în zonele unde vor să dea contraofensiva, dar asta totodată înseamnă că lasă pe Zelenski în pianul gol. Bă, mi-ați luat antiaerienele să le folosiți voi acolo pe front și pe mine cine mă mai apără în etajul minus 15 din bunkerul meu de la Kiev? Bravo. Go. However, this would also give up any element of surprise. Mr. Podolyak. Asta cu surpriza, hai să fim serioși, sunt destul de convins că rușii știu tot ce mișcă ucrainenii și reciproca este valabilă. Și ucrainenii știu ce mișcă rușii pe acolo, da? The advisor of the president of Ukraine said, the counteroffensive is not one battle that will decide everything, but a series of events. And after reading this, I just had a flash. Ukraine could very well compensate its lack of air defense with creativity and surprise. Aoleu, deci cum?
vor compensa lipsa de armament, să-i spunem cum este, cu voce și talent. Da? Cam ce vă recomand, domnule Zelenski, vocea și talentul. Asta e. Hai, go! That was exactly the mindset of the Viet Cong during the Tet Offensive of 1968. The famous Tet Offensive was elaborated by North... Ce le face eroilor occidentali ucraineni? Îi compară cu nord-vietnamezii ăia, staliniști, comuniști, nu? Vietnamese General Giap. Our line is not merely military, but an overall policy comprehensively... O bilă neagră la domnul Alex. Combining military, politics and diplomacy. L-au apucat astfel de metafore și gândiți-vă că în cazul acestui scenariu, cine sunt rușii? Sunt echivalentul, atenție, americanilor. Cât de tare este asta? The offensive was both military and political, and this could be exactly what the Ukrainians are planning. And notice how, just like the Viet Cong started the offensive during the Vietnamese Tet Spring celebrations, the Ukrainians waited for the Russian May 9th celebrations to launch the attack. The Ukrainians could overload the Russian defenses and strike at multiple places with lots of different types of attacks. Welcome to History Legends. Here the latest news. Și ați înțeles că era la această ofensivă și o componentă militară și una politică, deci asemănarea cu contraofensiva ucraineană continuă, că și ăștia dau deseori contraofensive, nu doar pentru situația, pentru obiective militare, ci și pentru titluri de presă, da? Of the Russo-Ukrainian War. Bun venit la History Legends și bun venit la canalul Noaptea Minții. And if you're new to this channel, make sure to like and subscribe. Da, și voi dați like și subscribe dacă nu sunteți deja abonați. You know, just like with many other commentators, some of my Ukraine videos have been targeted with limited or no ads. So make sure to... Imediat ce o să încarc și eu videoclipul ăsta, vă voi spune dacă a fost demonetizat. Că dacă el a fost demonetizat, voi fi și eu demonetizat, pentru că am fragmente, de fapt am tot clipul lui și inclus în videoclipul meu. Deci dacă a pățit el ceva, pățesc și eu. Thank you și eu pentru cei care mă susțineți pe Patreon și din postura de membri ai canalului. Vedeți în descrierea videoclipului linkurile. Și acum hai la treabă. To everyone that has already helped and welcome to the headquarters. But the Ukrainians might take out a trump card. According to the Washington Post, the UK will provide Ukraine with ATACMS missiles that have a range of 300 kilometers. And truth be told, they probably already have them, while the Ukrainians are bombarding the Russians. Deci înțeleg că occidentalii nu se mai jenează așa de mult, da? Și le-au dat și cu rază lungă de acțiune, luați-mă și bombardele de-astea. De ce? Nu știu, să ajungă cu ele prin Crimea, bănuiesc. These armored columns could navigate through Russian fortifications with the help of the 10,000 drone operators that Ukraine has trained in the past few months. These drones could either be for recon purposes, so to literally guide these columns and help the artillery provide suppressive fire, or they could also... Deci, iar a sughițat traducerea sau subtitrarea, așa. De ce înțeleg eu, ăștia cu cele 10.000 de drone vor să ghideze contraofensiva eroilor așa, mai în zigzag, cumva să-i ocolească pe ruși. Asta e. Atât s-a putut. Launch swarms of kamikaze drones on vital Russian positions. While all this is taking place, the Ukrainians are also continuing to probe across the Dnieper. It was reported that late on May 9th, reconnaissance groups of the armed forces of Ukraine crossed over the river using 7 boats and landed on the island of Kruglik at the mouth of the Dnieper. All this is done to establish forward positions in order to allow a large-scale amphibious operation. This is where the Ukrainians take out their second secret card. There were also some reports that the Ukrainian Navy purchased 5,000 diving tugs to be used in amphibious operations on the Dnieper.
Bă, ăștia au văzut ca multe filme de-astea de la Hollywood, pe bune. Doamne ferește. Ia uzi. Se ascund pe sub apa Niprului, a? Ia. All this diving equipment would mean that the soldiers would not be exposed to enemy fire while crossing over. Cum, că soldații nu ar fi expuși la focul inamic? To the other side of the river. Păi, tocmai ce am vorbit despre filmele de la Hollywood. Și în filme am văzut că în personajul pozitiv, desigur, da, sare în apă și oamenii răi, rușii de obicei, trag și se văd gloanțele filmate cum trec pe lângă eroi, da, fiind filme americane, totul este cu happy end și eroul principal scapă, dar nu e că n-ai ce să le faci pentru că sunt sub apă. Și între noi fie vorba, rușii mai au și grenade, nu? Doamne ferește. Băi, Alex, mai ia de aici o bilă neagră, pe bune? Which is the most dangerous part of the operation. Even if that number might be exaggerated, we could have hundreds of small Ukrainian units going on the other side of the river and establish little breachheads without the... Deci cum? A? Gata! Trec pe sub apă, au ieșit pe mal și gata, frate, rușii se duc și... Luați, bă, prosopul să vă ștergeți, să nu răciți. Păi, ce treabă au rușii decât să stea și să... Nu? Cum ies din apă, presupun că nu îi rezolvă direct în apă. Bă, eu nu mai înțeleg nimic. Ce se întâmplă cu Alex? Ce se întâmplă? Russians being able to do anything. Fără ca rușii să poată face ceva, bă, las-o încolo, bă. Câțiva rătăciți pe malul nostru, de rău. N-avem ce să le facem. Gata, frate, ne predăm. Also means that preparations for the assault on the Zaporozhye power plant are in full swing, since Ukrainians could infiltrate hundreds of small sabotage groups to create havoc behind enemy. Da, aici îi cred în stare, că le plac tacticile astea, hai să spunem de sabotaj, tero și anume risp ar mai fi un cuvânt care se potrivește. Lines and secure breachhead, so the reinforcements don't have to cross the river under enemy fire. And this is where Ukraine's Marine Infantry Landing Force, MILF, care este prescurtarea de la infanteria marină ucraineană. MILF! Da? Rușilor, atenție! Vin milfoaicele la voi, mă! Eu credeam că aici ne uităm la un material serios, dar uite că e cam condimentat. In order to really make it like a Tet offensive, the Ukrainians could already have a bunch of camouflage sabotage units all over Russian-controlled territory that could plant explosives on critical infrastructure on D-Day. And if we crank up the level of chaos one more step, if the Ukrainians manage to find a little gap in the Russian airspace, they could even launch airborne operations. In the past few days, bă, să găsească, da, o cărăruie prin apărarea antiaeriană a rușilor și gata, frate, se duc la bătaie cu elicopterele. Ce-s astea de transport? Ukraine received 14 Mi-8 from Croatia. Each of these helicopters can carry 23 troops. So 14 units could insert 336 Ukrainian paratroopers behind enemy lines. But they have a lot of smaller helicopters that... Deci, hai să ne înțelegem. Cei care îi fac vizite lui Zelensky, da, nu au curaj să se ducă cu avionul la Kiev, ci de la granița cu Polonia iau trenul până la Kiev. Ore și ore și ore stau și se plictisesc pe tren. Dar în schimb, eroii se duc, bă, nu la Kiev, se duc cu elicopterașele, bă, fix pe linia frontului și speră să nu pățească nimic. Foarte tare. Hai, toată lumea în elicoptere și treceți acum pe deasupra rușilor. Doamne ferește. That could also bring troops
But in theory, they could disembark some 500 men, an entire battalion. Just imagine, an airborne operation. Da, hai să ne imaginăm exact că trec elicopterele astea pe unde vedem pe aici. Și aici să ruși, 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 aici să ruși. Și ea zboară liniștiți pe acolo. A? Against Melitopol, and where the paratroopers raise the Ukrainian flag at the city center. Păi și ce rezolvă, băi, cu asta? A? Sunt câțiva care pun un steag acolo și ce? Iau multe inimioare pe TikTok sau ce? Că sunt izolați în spatele liniilor inamice și nu sunt mulți. Doamne ferește! Dozens of videos would go around Telegram. This would be forța armată invincibilă atacă cu sute de videoclipuri pe Telegram și TikTok și Twitter, da, să nu se simtă nebăgat în seamă domnul Elon Musk. Pure informational warfare in order to spread fear and chaos. This would be an example of a political victory. However, if we're more cum spuneam, propagandă. Conservative, the Ukrainian helicopters could disembark the paratroopers somewhere around Energodar at nighttime. Crimea could also be subject to an attack. Ukrainians have been... Da? Deci hai că nu mergem cu elicopterele așa departe, le parcăm pe mal. Asta, gata, iar o mișcare la care rușii n-au răspuns, domnule. Increasing drone swarm attacks on Sebastopol. On the 28th of April, Ukrainian drones destroyed an oil depot, which created a huge fire. They repeated the attack on May 7th. That day, they launched 23 drones from Odessa in 3 groups towards Sebastopol. 22 of the drones were civilian UAV. Și ce au făcut? Ce au făcut cu dronele astea? Le-au doborât rușii pe toate, nu? In 5. The Russians claimed that all the drones of this previous attack had been down using electronic warfare. However, never forget that the defense has to be always right, whereas the attacker only has to be successful once. These drones... Iar o să cârcotesc acum. Și ce se întâmplă dacă scapă o dronă de aia cu pe bune? Could also be meant to map out Russian air defense systems in order to find gaps for larger missile strikes. These could be done to cripple the Russian Black Sea Fleet, whose destruction would also be another political victory for Ukraine. Apart from... Iarăși, deci ăsta este, e cazul cel mai optimist pentru Ucraina. Da? Că să ne înțelegem, nici navele de război nu sunt chiar așa neapărate. Gata, frate, ai trimis o rachetă spre ele, la revedere. Se scufundă ele înainte, gata, a plecat racheta, hai să ne aruncăm noi în mare. Missile strikes are also trying a new method in an attempt to repeat the Italian 1941 Frogman raid on Alexandria. But with 21st century technology. On April 24th, Ukraine launched 3 unmanned speedboats towards Sebastopol. Again, și ce dacă? Da, au lansat 3 bărci fără pilot pe care, din nou, le-au distrus rușii. But were detected and destroyed. These naval kamikaze drones have a range of 400 kilometers. And that means that they can be launched from anywhere from the Ukrainian coastline. There are 200... de oriunde, nu zic nu, dar atenție, să spunem de la Odessa le lansați. Atenție când le lansați să nu dați cu șalupele peste minele pe care tot voi, eroilor, le-ați plantat acolo. Și dacă treceți de minele alea, vă duceți 400 de kilometri la Crimea sau unde vreți, unde aveți treabă cu el. Kilogram warhead can sink a surface vessel if it hits the front portion of the ship. Deci, mulți de dacă și cu parcă. Mă uitasem eu pe ecranul principal. Perhaps this is what Ukraine meant with lots of different events. And for maximum efficiency, all these attacks could be coordinated. Once again, at the moment, the only weak spot of the Ukrainian military would be the status of its air defense. Another discussion is how many launchers Ukraine has left. Prior to the Russian invasion, Ukraine had around 100 functional S-300 batteries. A typical S-300 battery comprises an engagement radar,
an early warning acquisition radar, and 3 unit launchers, each with 4 missiles. So a S-300 regiment usually consists of 4 batteries, meaning 12 launchers. And overall, at the beginning of the war, Ukraine had about 300 operating S-300 launchers. Now, according to Superpower Ukrainian Oryx, there are 56 visually confirmed S-300 losses for Ukraine, without taking into account all the ones that were destroyed in warehouses. More on that later. How about we... Deci s-au mai rărit lansatoarele alea S-300. We spice things up with a little PowerPoint presentation. On the 26th of April, the Ukrainian Air Force reported to have destroyed 5 Lancet drones and 1 Merlin reconnaissance UAV. Yes, Ukraine did destroy 5 Lancets, but this was done by ramming their irreplaceable heavy anti-aircraft missile systems into them on April. Deci, pe sistemul, le-am distrus pumnii rușilor cu fețele noastre. Cam așa ceva. Doamne ferește! 26, the Russians reported to have destroyed an entire Ukrainian air defense division within an hour north of Kherson. Apparently, 4 S-300 launchers were hit. Get back to the PowerPoint so it seems more professional. Yeah? The first attack happened on the eastern outskirts of the village of Promin. A group of 2 S-300 missile launcher systems were detected. The first S-300 was completely destroyed by the explosion of a Lancet kamikaze drone. At the same time, a German Gepard self-propelled anti-aircraft gun was positioned right next to the first group of S-300s. A Lancet hit it and disabled the gun-guided radar. The second S-300 next to it was damaged by fragments of the first explosion. Bă, nu mă pricep, dar nu cumva le-au pus prea aproape unul de altul? Că unul și-a luat daună de la resturile dintr-unul care a fost lovit. Another drone arrived and hit the head of the container and damaged the missile guidance system. Now let's move north of Promin. Now under alert, the remaining S-300 launchers took off on the main road. The Russians tried to hit them while on the move, which you can imagine. Au încercat să fugă cu ele, ok. Deci e mai greu să le lovești când sunt în mișcare. Is much more difficult. The Lancet explosion only damaged the launch container of a third S-300. However, a fourth one was hit, but that one was less lucky. It completely burned down. The same day in Zaporozhye, a medium-range Tor M1 air defense system also tried to flee after being detected when it was hit by loitering ammunition of the Lancet type. Dar voi vedeți cum este chestia asta? Deci, același eveniment, 2 filmări, ca să vedeți ce mijloace tehnice au totuși și medievali ăștia de ruși. Forced to a halt. Those are visually confirmed losses. So in the end, the Russians did not destroy an air defense division, at best, half a regiment. At best. But apart from that, the Russians also claim to have destroyed a radar model 36D6 in Donetsk. Here are the main things a 36D6M radar can do. High probability of detection of small air targets, hovered helicopters, and targets slowly moving tangentially to the radar. Exceptional interference immunity against jammers of all types. Foarte tare scula asta, foarte tare, dar înțeleg că au pierdut-o. Capability of jamming station direction finding. As you can imagine, losing such a radar is highly problematic. Once again, according to the Russian Air Force, so take it with a pinch of salt, they hit an S-300 missile system near Snusturevka. Hold on, I'm told it's actually Snigirevka. And then another S-300 complex was destroyed by a KH-31P missile, this time near... Băi, lista asta de ghinioane e lungă rău de tot. Voznesensk. Honestly, just look at this map. That was a black day for the Ukrainian air defense. And it's not a coincidence that the Russians are striking a lot of targets near Kherson. An amphibious operation across the Dnieper is in fact being planned. And it's not a coincidence that all these highly valuable equipment have been targeted the same day. Either the Russians managed to hack the command and control system of the Ukrainian forces, or they managed to spot them using their radars and electronic warfare. In either case, it's bad news. Another problem reported in Western media is that of the Astea sunt chestii de-alea cu care dai jos elicoptere, da? 2,500 Stingers that were sent to Ukraine. The joint staff documents indicate that only about 190 remain, which could
Au mai rămas 190 din 2500. A? Restul s-au stricat, bă, sau le-au stricat scârbile alea de ruși. The gaps left open for the Russian Air Force. Da, exact. Fac acum bulevard avioanele rusești pe treaba asta. Weeks. However, American analysts are still very optimistic. They believe that Ukraine retains enough air defense systems that it would still be very dangerous for Russian aircraft to overfly the front lines and key military facilities. I mean, to be honest, if they can achieve this outcome with only 11% of their air defense, I mean, chapeau. Chapeau, băi! 11%. Cum e, mă, să rămâi cu 11% din capacitatea ta de luptă, da, aeriană și să încerci ofensiv? Cum este? Mie mi se pare cel puțin hazardat. Continue with this Vietnam War theme that I started with. The Russians are currently doing something Iar îi compară cu ăia, măi, iar îi that compară. reminds me of what the Americans did in Vietnam in 1972 with Operation Linebacker. It was an air interdiction campaign meant to disrupt the transportation of supplies for the North Vietnamese spring offensive. What a coincidence. Because Iarăși paralelă între ruși și americani. O paralelă nefericită, domnul Alex. of the lack of air defense, the documents also mention how the number of unprotected critical sites in Ukraine will soar from 6 to more than 40. Since mid-April, exactly like the documents said, Russia has launched numerous bombing raids. On April 30th, Pavlograd looked like this. Reportedly, 8 Russian missiles struck the Pavlograd 1 and Pavlograd 2 railway stations. Subtitrarea I wonder what was getting unloaded at this moment. Here's a before-after of the Pavlograd chemical plant, which was hit on April 30th. Once again, question, what was inside these warehouses? Some claim that it stored a batch of S-300 missiles, and perhaps that could explain the massive explosion that followed. The same night, a train carrying ammunition was destroyed near Kramatorsk. Because that means that not only did they know about the schedule of the train, it was followed by the timely detection of this specific ammo train, and then all the information was... Ce vă spuneam acum 10-15 minute. Băi, eu cred că rușii știu foarte multe despre mișcările ucrainenilor și viceversa. Transferred for the Russian Air Force to strike. As a reminder, once again, 1 year ago, the Russians were completely unable to achieve this. On May 5th, equipment repair shops located in the Zeus Keramika enterprise in Slavyansk were hit. However, that wasn't the biggest event of the day. On May 5th, a German train filled with German Leopard 2 tanks was spotted in Odessa. And 2 days later, the Russians destroyed numerous warehouses in Odessa. Cât de tare e asta! Băi, au văzut rușii. Ce, mă? Ce era pe trenul ăla? Leoparzi, șef! Aoleu, am ratat trenul, nu-i nimic. Bombardați toate spațiile de depozitare care ar putea conține leoparzi. Și au ridicat avioanele. Bă, să ne gândim că au mai crăpat din leoparzi așa fără să intre în lupte? Cine știe? Reported that this airstrike was a result of 8 Kh-22 missiles launched by 7 Russian Tupolev 22 M3 bombers. We don't know what was in these warehouses, but Ukraine said it was food stored. Aoleu, le-a bombardat pateul. Right. Truth be told, these warehouses could have been decoys, but I think we all know what possibly could have been stored in there. Here you can... Afară-i vopsit gardul, mă rog, gardul depozitului și înăuntru-i leopardul. Witness the destruction of another Ukrainian warehouse in Berislav near Kherson on the 8th of May. This facility probably stored some Mountain Dew and Cheetos, feeding the Reddit trolls. Anyway, if all these reports are correct, we might be witnessing a new phase in the air war in Ukraine. One of its latest iterations occurred late night on the 8th of May. According to Ukraine, 8 Tu-95MS strategic bombers and 1 Tu-22M3 long-range bomber fired a salvo of an estimated 50 X-101 and X-555 missiles
Almost every 2 days there's a new bombing raid. Lately some explosions were reported in Dnipro and Zaporozhye, but we don't have much more information than that. Both these cities are strategic in terms of logistics due to the fact that they're located across the Dnieper River. In the end, the West intervened at the right time to support the decreasing capabilities of Ukraine's air defense. In October 2022, it was reported that Germany would send manned SX-44 trucks equipped with Iris-T SLM systems to Ukraine. There are 8 missiles mounted per launcher, separated in 2 containers of 4. And just like with the general replacement of the Ukrainian artillery with NATO units, the main advantage of this rotation is that the West has plenty of anti-air missiles. I count. Deci, după demilitarizarea Ucrainei, asistăm și la demilitarizarea NATO. Da, gata, sisteme noi, avem muniție și pentru ele. Și cum s-au terminat alea sovietice, tot așa se vor termina și astea. Asta e. Ghinion! Roughly 3,000 Iris-T missiles available throughout Europe that could potentially be sent to Ukraine. They have a range of 40 kilometers, which is just about the same as the Soviet-era Buk missile system. That means that, as of now, the Germans sent the equivalent of one air defense. Da, dacă nu mă înșel, inferioare S-300, da? Battery. Anyway, according to this picture... Vai, uitați-vă la faza asta, uitați-vă la faza asta. În zona asta, vedeți că este încercuit ceva? Ăștia își fac poze pentru TikTok, stau și mascați, da, să nu fie recunoscuți. Și aici, uitați-vă ce este pe monitor. Tare, nu? Iris-T battery is located in Odessa. How do we know? When the journalists went to take a picture, they also captured all this stuff, literally pointing to Odessa. It makes sense that Ukraine would want to defend Odessa because a lot of supplies come through there. Meanwhile, by April 26, the Ukrainian Air Force confirmed the full employment of 2 Patriot batteries of the PAC-2 interceptor family because the launchers came with an AN MPQ-53 radar set. Da? Patriote, da, alea de interceptează hipersonicele Kinjal ale rușilor. O prostie, evident. The version is believed to have an operational range of up to 160 kilometers and can intercept both missiles and aircraft. Așa mai venim de acasă, da, tătuțu? Once again, question is it gonna be enough? That's all I have for you today. Let me know in the comment section what you thought of my analysis. If you're new to this channel, make sure to like and subscribe. And if you want to support my work, make sure to check out my Patreon and PayPal. The links are in the description below. Da, aplauze pentru Alex. Vă mulțumesc și eu pentru vizionare. Hai cu like, hai cu abonarea și vă aștept la comentarii. Haide, pa, pa!